să le scoatem din, știi? Suntem bucuroși că suntem, să zic așa, foarte apreciați de către comunitatea locală, care la rândul vrea să-și promoveze produsele locale pe plan local în primul rând. Suntem deja la etapa 3 a acestui proiect pe care și l-a propus Primăria și Consiliul Local al Comunei. În prima fază ne-au fost împărțite mere elevilor, în etapa a doua li s-a dat miere și am ajuns la etapa a treia în care, bineînțeles, renumitul suc de Batuș, din renumitele mele de Batuș, au ajuns la elevi. Ne bucurăm, bineînțeles că beneficiarii acestui proiect sunt copiii din comună, apreciază gestul făcut de către comunitatea locală, în speță de către Consiliul Local și Primăria Batuș și sperăm la cât mai multe în continuare de acest gen. După cum bine se știe, la nivel național există un program, Laptele și Cornul, program finanțat prin fonduri europene și fonduri guvernamentale. Am fi avut posibilitatea să ne ocupăm noi, primăria local, de atribuirea acestui proiect produselor în școlile din comuna noastră, însă, după cum bine se știe, la noi în comună nu iese decât mărul. Ori programul cuprinde un pachet de lapte, patiserie, fructe, atunci nu l-am putut accesa, neavând celelalte produse în afară de măr. Și în cazul ăsta am lăsat Consiliul Județean, ca și celelalte primării, să se ocupe de programul respectiv. Însă, într-o discuție în Consiliul Local, am hotărât în mare majoritate să dăm noi copiilor produse locale, nu numai măr. Așa că am alocat în bugetul local o sumă necesară pentru a face acest lucru și iată că ne aflăm în cursul anului școlar la al treilea produs. Am atribuit mere, am atribuit miere de albină, iar astăzi suc din mere. În lunile următoare, când va începe din nou școala, vom continua acest program. Eu zic că este ceva bun din două motive sau din mai multe motive. Unul, pentru că le dăm copiilor un produs local, sănătos, și al doilea motiv, pentru că îi sprijinim oarecum pe producătorii locali. În comună există mai mulți producători, și de mere, și de miere, și de sucuri, și de alte produse. Noi o să rotim, să spunem așa, și o să luăm de la fiecare producător, sigur, care poate să ne ofere și o documentație minimă necesară din punct de vedere sanitar-veterinar. Așa că pe fiecare îl vom căuta, fiecare producător va beneficia de acest program. Vestea dată de primarul Comunei Batuș a fost foarte bună. Am primit-o într-un moment în care chiar aveam nevoie, cu mare bucurie, mai ales că prin acest fapt am putut să promovăm produsele proprii ale stupinei noastre din satul Ui, la Comuna Batuș. De aceea dorim să le mulțumim pe această cale și tuturor celor care au propus acest lucru. Am îmbuteliat aproximativ 400 de borcane de miere, care au fost oferite tuturor elevilor din Comuna Batuș. Am primit cu bucurie, după ce am văzut pe Facebook, pe pagina școlii, că au postat poze cu copiii care erau foarte bucuroși cu borcanele de miere în mână, pentru că astfel ei de mici pot să vadă mierea, ce înseamnă mierea, ce este mierea, să descopere. Poate mulți dintre ei nu ar fi avut ocazia de la așa vârste mici să cunoască produsul ăsta natural. Chiar am și discutat cu unii dintre ei, au fost foarte mulțumiți și bucuroși de acest cadou oferit de Comuna Batuș.